depistate în apropierea liceului din satul Sireț, raionul Strășeni a pus pe jar întreaga localitate. Explozibilul a fost găsit de muncitori în timp ce săpa un șanț pentru apeduct. Autoritățile locale au supravegheat zona toată noaptea până la venirea geniștilor. Geniștii au sosit aseară la fața locului. După ce au examinat zona, militarii au plecat fără să întreprindă nimic, motivând că este întuneric afară. Autoritățile locale au fost nevoite să ia măsuri de securitate. Noi am organizat paza lui, nepermiterea accesului în apropierea explozibilului, dar asta e situația că toată noaptea, deci mahala, vecinii, trecătorii, deci au fost tot timpul în situație de suspens. Deși au recunoscut că explozibilul reprezintă pericol pentru localnici, militarii au ridicat obiectul abia a doua zi dimineață. Potrivit responsabililor din cadrul Ministerului Apărării, geniștii nu au voie să lucreze pe timp de noapte. A fost depistată o grenadă pe tip F1. Obiectul dat prezintă un pericol mediu pentru populație, de ce va fi transportat și ulterior nimicit într-un loc special amenajat. Administrația instituției de învățământ a fost nevoită să sisteze orele. Era momentul ca să fie ridicat acest explozibil la orele 7-8 și ca să prelungim activitatea așa în normă. Dar din considerentul că nu-și îndeplinește misiunea fiecare cum trebuie să-și o îndeplinească, am ajuns la ceea ce am ajuns ca să înderulme procesul educațional. Pentru școlarii din sat, incidentul a fost motiv de bucurie. Mi-a spus o femeie că a fost o bombă. Și îți pare bine că nu e flămit? Dar de ce? E că nu-mi place la școală, că fiindcă ne dă lecții. Dar de ce nu ești astăzi la școală? Nu știu. Am fost la școală și ne-au oprit profesori și ne-au trimis acasă. De la începutul anului, geniștii au distrus aproximativ 1700 de obiecte explozibile, depistate pe teritoriul Republicii Moldova.